zi bună, ne merge strună. Hai petrece neața cu Răzvan și Dani. Pe toți adună, iar împreună, până la 10 neața cu Răzvan și Dani. Răzvan și Dani. Ladies, Monday she say I see you Friday, and maybe I'll do Sunday. I'm gonna make you mine. Monday she say I see you Friday, and maybe I'll do Sunday. I'm gonna be alright. Doamnelor și domnilor, să-i spunem bună dimineața scufiței portocalii. Stați așa că nu vă băgați în politică, nu? Când auziți portocaliu, mai... Este ora 8, neața. Bine ați venit la emisiunea de 13 decembrie, o emisiune plină de noroc. Ca cel în care am călcat de dimineață. Doamnelor și domnilor, știți că există, cel puțin la Primăria Generală, o ordonanță, o hotărâre de Consiliu Local, așa îi spunem, prin care se zice așa că dacă ești posesor de patruped și patrupedul lasă norocul pe trotuar și tu în calitate de biped, deci ființă superioară organizată, nu ești în stare să iei norocul patrupedului și să-l arunci unde se aruncă norocul, adică la loto, dacă nu ești în stare să faci chestia asta, ci că, și asta e valabil de câțiva ani, primește o amendă de 5 milioane de lei. 5 milioane de lei pentru răhățelul, ca să zic așa, răhățelul Lucățelul. Adică, problema e că de când vine toamna în București, peste noroc se așterne și o pătură fină din frunzele teilor de prin oraș, drept pentru care nu prea mai bunghești, ca să vorbesc ca în drumul taberei, noroc. La mine în drumul taberei sunt mulți făcători de noroc. Mai albi, mai negri, mai cu chip, mai fără chip. Daniela, la tine sunt... Căței, mă? Sunt numai. Numai? Numai, Aș. da. Cum să spun eu, deci în weekend m-am plimbat atât cât am putut, că am